No, și revin din nou. Ce faceți? Qu'est-ce que tu fais par vos oies? Ce faceți? Vreau să vă arăt... Vreau să vă arăt cât e de mincinos pastorul ăsta Boha, știți? Bine, dacă voi credeți că nu-i minciuna asta, fix problema voastră. Dar vă rog frumos să fiți un pic atenți, da? O să încerc să mă străduiesc să filmez cât de bine cu telefonul, da? Că filmez cu telefonul. Așa. Și să fiți voi atenți. Și să-mi spuneți mie dacă și de data asta eu mint. Oare, care e mai mincinos, care e mai vopsit și care e mai fățarnic dintre mine și Boha? Da? Voi ăștia care l-ați iconizat pe Boha, i-ați făcut statuie, uitați-vă, oameni buni, vă rog frumos, uitați-vă foarte atenți la ce vă arăt. Deci acum mă înregistrez. Am făcut video, înainte de video ăsta, da? Episodul 554. Ok? Când am arătat cum Boha certa gașca de socere pirandiales cardiales și le spunea să tacă. O să vă arăt din nou secvența, numai că de data asta nu o să mai întrerup. O să las ascultați cursiv. Deci ăsta e video pe care l-am publicat în urmă cu câteva minute. Da? Ăsta e episodul meu, vedeți că aici e de la mine, telescop HD. Acum vreau frumos să fiți atenți la să-i dau o chestie. Asta e predica originală. Deci el aici o predicat, în Slobozia. Da? Canalul de, adică contul de YouTube care a publicat predica lui și unde a fost el invitat, da? Uitați, vedeți aici jos, ca să nu ziceți că eu am schimbat sau ceva, da? Prodocenes media cardialis. Ăștia, da? Deci aici a avut loc prima dată, adică predica lui inițială, originală, da? Aici. Ok? Și vedeți că e Boha și cu gașca de bodyguards în spate, da? Acum mă duc frumos, uitați-vă că mă duc în altă pagină, da? Tot pe YouTube. Tot aceeași predică, numai că de data asta, predica spusă sau comunicată de pastorul Bohariu se află pe canalul lui de YouTube, pe contul lui. Vedeți aici? Eu vreau să vedeți cât poate fi de mincinos omul ăsta, că tu din moment ce ascunzi niște chestii, înseamnă că ești un mincinos. Știi? Că asta ești. Că doar n-ai ascuns fapte bune. Nu? Calea bunii să se vadă pe YouTube, pe asociații, pe nu știu ce, alea la alte te faci că le mușamalizezi. Numai că nu-ți prea mere, mă, omule, cu internetul ăsta nu vă prea mere cum vreți voi să vă meargă, știți? Deci v-am spus, da? Aici a fost prima dată predica inițială, unde s-a înregistrat live. Uitați-vă aici, jos, în colțul din stânga, da? Și pe urmă, echipa lui Boha a editat și a pus numai ce secvență a vrut ei din predică ca să iasă bine. Și pe urmă și-a publicat partea lui aici, pe canalul Cristi Boariu. Acum, haideți să vedem, de fapt, ce mă enervează pe mine, da? Vă rog frumos să ascultați din nou ceea ce am postat în celălalt video, numai că de data asta promit că nu mai opresc deloc. Opresc doar după ce termină de le făcut observații oamenilor, da? Deci vă rog frumos să fiți undeva atenți în jur de 7 minute, ascultați-l foarte atent. Deci dacă de data asta trebuie să-l ascultați 7 minute, când o să mă duc în contul lui, o să fie doar 2 minute. Sau nici nu. Și atunci eu mă întreb unde au dispărut circa 5-6 minute din predica lui originală. Deci ce vreau eu de la voi e un pic de atenție, să-l ascultați ce spune aici. În predica inițială, în programul inițial, sau de foarte clar cum ceartă pirandile, că vezi, Doamne, de ce nu își țin copiii să tacă și dacă nu-i tu să vă arăt un pic să vedeți ce publică, și pe urmă vă duc la partea care și-o selectat-o el și și-o pus-o de unde o tăiat de fapt, cum s-o comporta față de audiența respectivă, da? Acum, haideți să-l ascultăm din nou ce-o spus prima dată. Adică, prima dată, ce-o spus în partea originală. Ascultați-l, vă rog frumos. Cu cântarea care s-a cântat, pilda fiului risipitor. Ascultă. Iisus a mai zis, un om avea 2 fii. Cel mai tânăr dintre ei a zis tatălui său, tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării acelea, care l-a trimis pe ogoarele lui să păzească porcii. Uitați! Dacă vreau să vedeți secvența asta în contul lui, nu o să o vedeți asta, faza? Nu. Aici o tăiat. Iubiții mei, și eu am 7 copii acasă. Uh-huh.
Știu ce înseamnă să ai copii. Dar n-aș putea sta liniștit pe scaun și copiii mei să se plimbe sau să facă gălăgie. Un copil care face gălăgie e cea mai mare dovadă că nu se roagă acasă cu familia și nu-i obișnuie cu program de biserică. Citesc nu din cartea lui Cristi Buhariu, ci citesc din Biblie. Voi reîncepe citirea când va fi liniște. Deci aici o predicat, aici e programul inițial, oameni buni, da? Îl vedeți? Deci ce vedeți aici? În contul lui de YouTube nu vedeți. Pentru că și-a editat predica. Nu cumva să se vadă că o atenționat el publicul. Nu cumva să se vadă. Adică de ce o ascuns? Trebuia să lase toată activitatea. De când a început să citească până la final. Pentru ce a fost nevoie să taie partea asta? Uitați. Asta și cealaltă. Să-mi rugămintea tumende, vă rog frumos. Terena bazală ca liniște, că se poate. Da. Dumnezeu să vă binecuvintez. Suntem în casa lui Dumnezeu. Chiar dacă este un cort, aici este prezent Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvintez. De asemenea, am rugămintea toți frații care s-au ocupat și se ocupă de ordine. Haideți să intrăm cu toții aici în sectorul acesta, în așa fel încât ca să fie cât mai multă liniște în cort. Dumnezeu să vă binecuvintez. Da, luați la bătaie, mă, pe copii, că doar ce. No, da, dacă vedeți voi secvența asta pe contul lui imediat, să spuneți voi cum dacă vreți. Dacă vom fi atenți la text, vom înțelege predica. Dacă nu o să fim atenți la text, nu o să înțelegem predica. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis, câți argați ai tatălui meu au pe șoc de pâine, iar eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el. A alergat, te-a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiu al meu era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Ascultați și faza asta. Dacă o să vedeți voi faza asta în contul lui, eu mă fac clătită, pane. Ascultați aici? Deci de ce ai tăiat, băi, Boha? De ce ai tăiat secvențele astea? De ce? Trebuia să le lași așa. Mă refer pe contul tău, nu aici. Că aici tu nu ești tu autorul, da? No, asta de ce nu se vede pe contul lui? Dar las că vă arăt imediat. Imediat vă arăt. Uitați cât a putut el să editeze. El cu echipa lui. Hai ce mincinos ești. Du-te, bă, falsule. Tot tu predici despre mincină și ești un mincinos, un fățarnic. Du-te, mă, vezi-ți de treabă. Dă-ți demisia, mă. Iubiții mei, pentru mine este așa aici pe predică luna aceasta. Și aș renunța bucuros și v-aș da microfonul la oricare să predicați în locul meu. Credeți-mă. Este a treia oară când vă rog frumos să nu mai vorbim. Wow. A patra oară voi urca în mașină și voi pleca acasă. Pentru că suntem în prezența lui Dumnezeu. Nu o să fac concurență cu nimeni în seara asta. O să cetez microfonul la oricine. Sunt bucuros să renunț la predică. Însă între noi aici sunt prieteni care au nevoie să audă glasul lui Dumnezeu. Dacă fiecare părinte se ridică și merge și își ia copilul sau stă cu copilul lui care face gălăgie, cred că se rezolvă marea problemă. Mustră-te să te mustre duc de belșațar. Uite. Nu și secvența asta, dacă voi o să o vedeți imediat pe contul lui, să spuneți cum vreți voi mie. Uitați cât de mult s-o tăiat. Uitați, oare de ce s-o tăiat? De ce? Mă întreb și eu. Acum nu se mai face short din ăla. La Cristi Ministries, nu știu ce. Nu se face din chestiile astea. Interesant, mă. Acolo se tot înțelege cu bulibașă, bă, să fac, să nu fac, că nu pot, că nu rezist.
Nu cârti și nu murmura, Boha! Ascultați-l încă un pic. Valorile pe care noi le avem în viață determină deciziile pe care noi le luăm. Dacă, de exemplu, ați parcat mașina aici... Bun, atât am vrut să las ca să vedeți cum o continua, da? Și acum ne ducem în contul lui de YouTube. Trebuie să dau play repede că mi se termină minutele. Ascultați cum începe aici. Aici suntem în contul lui Oameni Buni. Aceeași predică. Și să vedeți, de fapt, cât de mult s-o tăiat și de cât de cursiv sună tot acum. Nu că eu atenționat pe socherez, pe... No. Uitați aici. Dau de la început, ascultați. Revit cu cântarea care s-a cântat. Ascultați. Pilda fiului risipitor. Și las în bar. S-a mai zis, un om avea doi fii. Cel mai tânăr dintre ei a zis tatălui său, tată, dă-mi parte de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării acelea, care l-a trimis pe ogoarele lui să păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis, câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el. A alergat, te-a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiu al meu era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Ascultați? Valorile pe care noi le avem în viață determină deciziile pe care noi le luăm. Dacă, de exemplu... Deci, voi, dacă voi spuneți că eu am meditat ceva, sunteți chiar bolnav. Deci am lăsat și în bară să vedeți că n-am umblat la nimic, s-a dus totul foarte cursiv. Eu acum vă întreb, de ce echipa de regizor și editor și nu știu ce alu Boha o tăiat circa 5 minute și ceva, aproape 6 minute, din predica inițială, exact acolo... Nu unde sfătuia el plin de artificiile pădate, nu. Exact acolo unde o certat mamele Pirandi, da? Și haideți-ne uităm un pic să vedem publicul. Cum e publicul? Uitați acolo, Oameni Buni, stați un pic că dau pe mut, că n-are rost așa. Uitați acolo. Uitați. Deci, sunt foarte mulți copii care sunt în braț. Uitați-o acum, e copilul ăsta mic, da? Că e destul de micușor. Fetița asta stătea cu minte. Deci, uitați-vă și voi cum arată audiența. Uitați, alb bebeluș. Și el făcea atenționare, adică la mame și la copii, da? Uitați-mă câți bebeluși sunt, uitați și acolo. E foarte plin de bebeluși. Ce era să facă? Uitați și aici. Și care sunt mai mărișori cu părință. Înțelegeți voi? Deci el încerca să facă niște observații foarte banale. De ce au dispărut secvențele respective? Deci vă rog frumos să țineți cont. Aici a avut loc predica inițială, unde a predicat el prima dată, și pe urmă echipa lui de regizori plătiți din banii voștri pe care voi donați și aveți impresia că îți donați pentru Asociația Miros de Cer, unde el e președinte. Voi aveți impresia că banii se duc acolo pentru săraci. Nu. El vă spune clar, dar voi nu înțelegeți. Banii sunt pentru echipa lui de regizori care îți plătiți 1000 de euro pe lună ca să editeze videourile. De exemplu, un video din ăsta. O scos faptul că eu o brăzit online, adică nu a fost corect cum a procedat el, și pe urmă l-a pus fain frumos aici. Ați auzit voi ceva că eu certat aici pe ăștia? Ați auzit voi pe canalul lui de YouTube? Aceeași predică, Oameni Buni, nu mă luați pe mine că eu le-am schimbat și nu știu ce. Am lăsat în bară să se vadă frumos. Nu am editat absolut nimic. Adică eu chiar nu meditez videourile. Și acum vă întreb. Și de data asta, tăt, eu mint.
De ce au ascuns Boha și echipa lui ceea ce s-a întâmplat, incidentul respectiv? De ce? Cum să te deranjează copiii la predică? Adică știu că e un pic deranjant, e logic și normal, dar tu știi că te duci la evangelizare. Tu predici că în temniță și în închisori oamenii lui Dumnezeu au suportat multe și nu s-au lepădat Dumnezeu și au avut răbdare. Tu, pe tine te deranjează niște copii? Da, într-adevăr, e obosător să predici în căldură, nu știu ce, nu știu cum. Dar păi tu ți-ai ales fratele meu. Tu te-ai dus singur să fii păstorică, tu ți-ai făcut reclamă. Sau nu-ți convine printre pirandii cardeales bulane? Tu vrei numai prin America, prin Germania, prin Grecia, prin Spania? Unii ți se vând cărțile, unde iei bani, unii te așteaptă oameni cu covoare roșu. Hă? Nu-ți place prin cort. Nu-ți place cu... nu-i căruță camerțanul, doar cu ea am câștig bani. Așa-i că nu. Așa-i că nu-ți place. Nu-ți place în șatră. Nu știi să fii smerit. Uitați-vă încă o dată cum l-am prins pe mincinosul de Boha. Aceeași predică, numai că de data asta editată pe contul lui de YouTube, din banii voștri, 1000 de euro, în loc să mergeți voi să le duceți mâncare la săraci, donați lui, credeți că se duce la asociația Miros de Cer, credeți că acolo se duc banii, când colo, pentru ce? Să stai cineva să editează minciunile lui. Interesant că acum nu se mai face short, ca să apară pe TikTok, foarte interesant, sau pe Insta, sau pe YouTube, nu se mai fac shorturi, cum i-o certat pe Sochere, nu. Eu eram locul Socre, făceam o mămăligă așa moale, cum a făcut Joana cu noi, și ți-o puneam în buzunar, frate, și tu te cu ea acasă. N-are rost. Tă-te-o minte așa? Sau asta nu-i minciună? Faptul că acoperă obrăznicia lui pe care, nu știu, de care o dat dovadă în public? Hai, v-am lăsat că nu mai am minute. La revedere!